Bună, eu sunt Tudor și astăzi o să postez un nou videoclip pe canal, pentru că n-am mai postat de ceva timp și n-am mai postat de ceva timp nici WW, pentru că, da, astăzi o să postăm WW și prima oară, că o să facem două meciuri astăzi, o să facem 1+1+1+1 și, e bune, pisic, nu mănânci degetul? E bune, pisic! Ia uite-te, și drăguțe, ia! Vă-mi iau la cameră. Hai că facem iau. Și da, oameni buni. Nu uitați să apăsați butonașul ăla de like dacă o să vă placă acest videoclip și butonașul acela de subscribe, să strângem mult, să strângem măcar 5 like-uri și să strângem acolo și câțiva abonați, măcar, nu știu, așa, 30 de abonați. Și da, nu știu ceva, hai să strângem cât mai multe like-uri și cât mai mulți abonați. Și dacă o să vă placă acest episod, mâine o să fac un episod cu WW sau cu FIFA sau cu alte jocuri. Uite, mai vă arăt eu acum ce alte jocuri mai am. Uncharted, mai am Fortnite și God of War. God of War la un moment dat m-a enervat extrem de tare, că habar n-am să trec deoparte. Dar da, hai să începem meciul. Eu sunt românăis și vreau să-l bat foarte tare pe Kane, pentru că aici este românăis, Kane, Edge și Damian Bryan. Ok. Și da. Pochi am rupt spatele lui Kane. Nu știu cum pot să redeschidă mai omul, dar da. Dar da. Ce mai am dat primul? Hai mă! Nu cred că se termină aici meciul. Ok. Era culmea să mă bată. Oh, m-a salvat Daniel Bryan. Mulțumesc. Hai că m-a salvat. Hai că m-a salvat rău de tot. Uite-te ce tare m-a salvat. Da, meciul ăsta, dacă nu știați, o să fie și cu arme. Puteți să mă bate non-stop. Ești de aici. Ok. Ce să luăm noi de aici? Ăsta și după aia o să luăm masa. O să rupem masa, după aia cioconașul, după aia scara, după aia scaunul și tot așa. Na măi. Una. Două. Ce? Nu știam să se aude așa, dar fac oamenii de aici. Nu știu, oamenii care se uită la wrestling, în realitate mă refer, bine, și în jocuri, adică care sunt aici și îi vedeți aici, se uită, le plac foarte mult Daniel Bryan. Eu îl urăsc pe Daniel Bryan. Vă spun, îl urăsc. Nu-mi place deloc Daniel Bryan. Nu-mi place nici intrarea, nu-mi place nimic. Hai să trecem deja la chestii mai dure, la o masă. Bun. O băgăm în ring. Ridicăm puțin pe ăsta, ca să îl liniștim de tot. Vreau să-i dau Superman Punch. Pe bune. Lasă că îi dăm la Daniel Bryan, dacă tot nu-mi place de el. Așa. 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 Și ceva. Bum! Superman Punch la Edge. Nu i-am mai dat la Daniel Bryan, nici la Kane. I-am dat direct la Edge. Pentru că și el are același finisher ca al meu și asta nu-mi place. Ce tot caută Kane acolo? Cred că s-a băguit. Oh, scaunelul Kane. Scaunelul, pe bune. Păi dacă are scaunul, uite în colț. Perfect. Perfect că ai făcut asta. Perfect. Și. Dai-mi finisher. Oh my god. Și. Activat și puterea și boom. S-a terminat cu Kane of
oficial. Stai așa, trebuie să văd din nou că chestia asta e prea tare. Uitați-vă, în slow motion. Și deci chestia asta e prea tare, că îl aruncă și în powerbomb, cea mai tare chestie. Deci îmi vine să țin la cât de tare e. Uitați-vă, uitați-vă, uitați-vă și... What? Voi vedeți că s-a rupt masa și că nici măcar nu era pe masă? Ok, jocul ăsta e de-a dreptul băguit. Ia uite, puc! Uitați-vă ce poziție am pus! Oh my god, uite cum stă închei și cum stă rămânesc cu capul între picioarele lui. Lui. Glumești? Și Egi făcea powerbomb. Ok. Bă, dar în ce poziție am pus și puc. Hai că îi făcea powerbomb. Egi, uitați-vă ce îi făcea Egi. Sigur îi făcea ceva aici. Sigur îi făcea ceva aici. Da, ălă. Da, wow, prea tare. Și da, stai jos. Nu ziceți voi că să mă opresc. Arunc masa cu el și se trezește și n-are nimic. Deci jocul ăsta e de-a dreptul băguit și nedrept. Deci uitați-vă și voi, da? Deci se vede că am masa cu el, da? Se vede, da? Omul meu e de reversal. Bine, știam că se întâmplă asta pentru că asta se întâmplă în acest joc. Minunat. Mie îmi place jocul ăsta chiar dacă are așa multe baguri. What? De ce cauți acolo? Eu să iei scaunul acesta. Alo? Și ăsta e. Bun. Na, mă, Damian Bryan. Na, că tot te urăsc. Na, să te saturi. Oricum că... Edge și eu cam i-am cap. Așa că îi dăm un powerbomb. Nu știu. Românesc cam dă powerbomburi. Așa, adică uitați-vă și voi. Încă unul și tot așa. O să facem. Aoleu, nu mi-am stamina. Fugi! Hai că fugi dacă e. Ce-are tăticul iar? Un mare finisher. Dar n-am stamina. Fugi! Mă, frate! Credeam că îmi face DDT. Că eram papa. Ok. Pleacă de aici. O să plec și eu de aici, pentru că nu mai am deloc stamina. Dacă l-am fraiet. Fiți atenți și spring! Uite, și mă enervează prea rău Daniel Bryan ăsta. What? Ce-a fost aia? Ce-a fost aia, domnule? Asta e o lecție. Nu râde de celălalți că ți se întâmplă ceva după. Hai că mă bați! S-ar putea să mă bată. Eu nu sunt murat să am mission ăsta, să scap doar la celălalt. Gata. Dar e finisher. Ok, ar trebui să plec? Nu plec. Nu știu ce finisher are. Și oricum, n-ar trebui să plec. Este mi-activez puterea și POC! Mare pun. Ce? Ok, habar n-am ce face abilitatea aia. Puterea, mai bine zis. POC! Chiar e băuit! Îi dau una. Iar! Iar! Alo! Mâncați și credeam că m-a luat. Comeback. Ce? Puc! Știu că vrei să-i faci finisher ok, dar... Dai-te ba! Ai, mă, vreau să mă bucur și eu că... Mama, ia să-mi dau mie ciocslim. Vreau să mă bucur și eu că îl dau de masă, dar ce să... Ce să mai ieși? Hai să-i ca puiul. Ca puiul din cuptor. Aoleu! Sunt... Pa! A făcut DDT.
să se ducă cava. Nu spune că... Ce faci, Kane? Ce cauți? Kane, dar Kane chiar ia toate obiectele? Ia ciocan, ia scaun, ia tot, ia bâtă, așa. Asta și o bâtă. Hai că iau o bâtă, nu mai e nimic aici. Ok, atunci nu am bătat nimic, că n-am că mai e una acolo. Na, puștulică, na. Dacă îți dau una, uite cum leși. Ce-o și tu? Ce-o și tu? Ce? Ce-o și tu? Ia de la abitura de la leșinat. Ok? Nu. Am dat reversal în pisici. Unde e pisica? Nu știu. Uite. Hai zic. Ce fac? Ok, vreau să se termine mai repede meciul ăsta. Dar nu știu cum îl termin, pentru că sunt 4 meci. Hello. Ok. Deci. Frate. Daniel Bryan chiar mă urmărește holul ăsta. De data asta nu mai trebuie fake. Și 1, 2. Mi-a făcut el semnătura. Oh, nu. Rezianții. Perfect. Holy fuck. Am crezut că mă bate acolo. Nu. Ia dă-i voi să și eu la spion. What? Ce-i asta? Puc. Daniel Bryan. Ce face? Alo, scoală. Scoală, tală, scoală. Scoală, Daniel. Ia masa. Ce face? Ce face? Na, că ne-a stricat tot. Pot să știu și eu cum ridic masa aia? Cred că s-a băguit. Că nu pot să o ridic. Ok, hai cu încă un finisher. Văd că chiar avem multe finisher-uri. Hai. Yes! Spear! Nimeni nu-l învinge pe Roman Reigns! Da, asta chiar e adevărat, frate. Chiar nimeni nu-l învinge pe Roman Reigns. Mamă, ce era să mă da. Mamă, ce era să facă semnătura pe masă. Dar nimeni nu-l învinge pe Roman Reigns. Asta trebuie să rețineți. Adică, na, poți să-l bași și tu pe Roman Reigns. Acum spun de realitate. Cum se întâmplă mereu. Și asta nu înțeleg de ce. Adică, adversarul lui Roman Reigns îl bate rău și la sfârșitul meciului îi dă Roman Reigns un reversal și ghiși ce? Îi face așa un spin și să încheia meciul. Și așa a fost și aici. What? Deci mișcarea asta înseamnă că e prea bună pentru Roman Reigns. Deci e prea bună. Aici n-a vrut să mă oprească din pin. Asta a fost ciudat. E de 14 minute videoclipul. Hai că mai merge și Elimination Chamber ăsta care vreau eu să-l facem. Și ceva, mi le-au tot pe Roman Reigns. Și dau random și cine pică cunoscut pe la leu. Ok. Jeff Hardy, Matt Hardy. Asta nu. Îl cunosc, dar e prea puternic. Brock Lesnar. Vreau să mă bat neapărat cu Brock Lesnar. Ok, și acum luăm pe cine să luăm? Ia ziceți, băieți.
știu eu. Stai, era stai. Sincara vreau. Ok. Sincara o să fie ultimul. Centură. Nu pentru centura mea, că m-am chinuit să o iau. Pentru centura lui Braun Strowman. Dar aici o să pun stop la videoclipul un pic. Adică o să pun pauză la videoclip. Pentru că o să mă duc la toaletă. O să mă duc la toaletă și acum o să pun pauză. Și ne vedem după ce termin eu la toaletă ce am de făcut. Hai să pun un pic pauză. Gata băieți, m-am întors. Hai să-i dăm drumul din nou. Eu m-am dus la toaletă doar ca să fac treaba mică. Pentru că nu mai puteam să țin efectiv. Dar am făcut. Și asta e bine. Sper că când am pornit acum filmarea că s-a auzit tot ce am spus acum. Hai să vedem ce împotriva cui ne dă. Cred că cine intră ultimul, cu ăla mă bat. Eu așa Brock Lesnar, frate. Cu Brock Lesnar să mă bat la început. Nu. Am venit să dau mai tare, dar nu. Hai, te rog eu să mă bat cu Brock Lesnar la sfârșit. Cred că o să mă bat cu Brock Lesnar. Nu? La început. Cred. Nu știu. Roman Reigns. Dun, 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 dun. Ok. Hai să vedem dacă am avut dreptate. Asta, băi, că intră și Jeff Hardy. Sau Matt Hardy, nu știu cine e. Era Jeff, era sigur. Stai așa că eu acum am amintit că nu m-am dat deloc mare în meciurile astea. Așa că o să ne dăm mare acum. Am încărcat pumnul și poc! Una după ceafa. Am reversat cum a început meciul pe bune. Ok. Nu mă supăr. Hai că mi-ai dat și tu de meci cu pumnul ăla. Bă, nu prea am dat de meci, știi, mă? Bine, nici nu veți să vedeți cum e Roman Reigns versus Sin-Cara, pentru că dacă îi dai un singur pumn, dacă alegi spre el și dai un pumn gen așa, deci ai scăzut bara verde. Atât de slab e Sin-Cara versus Roman Reigns. Aoleo! Mereu am vrut să fac mișcarea aia, nu mă întrebați cum am făcut-o, dar sunt foarte fericit că am făcut-o. Și i-a dat una de la stăturat. Dar nu chiar așa încât să-l pun la plină. Și da, oameni buni, eu de mult vreau să mă joc GTA 5 la loc. Bine, m-am jucat până acum pentru că mi-a instalat deloc, dar mai am multe jocuri de instalat pe calculator, pentru că nu știți ce jocuri preferate aveam eu pe calculator și sunt foarte trist și foarte supărat că nu mai le am și că trebuie să le instalez din nou. Bine, vreau mult mai multe în afară de alea. Și da, trebuie să instalez jocurile alea la loc, pentru că acum mult timp calculatorul meu, bine, nu e al meu, e al lui tati și al lui mami și al meu, a avut o problemă și ar trebui tati să-mi descarce toate jocurile. Și până acum am instalat la loc doar Hitman și GTA. Pentru că, bine, am și Friday the 13, dar ăla nu-l aveam. Uite-l pe Matt. Aveam ținta pe Brock Lesnar din greșeală. Și nu mă întrebați de ce nu făceam nimic atunci. Nu, dar eu nu pot să dau și unul ăsta. Asta e. M-am necat. Ok? Nu mă bați pe mine. Și n-am vrut să dau reversal la ea. Eu am vrut să-mi activez puterea. Ok. Oare că am apăsat pe triunghi că așa se activează puterea dacă nu știați în WWE-ul ăsta. Se activează cu R2 și triunghi. Apeși pe amândouă deodată. De o diete.
Adică, dacă tot am zis că vreau să mă bat eu cu Brock Lesnar, începem cu o semnătură la dânsul. Adică nu e ca și cum i-am dat la arbitru în loc să-i dau la lui. Și nici nu am finisher-ul. Nu vine să spar acum acest joc. Vreau să sar pe cineva. Și nu știu pe cine. Pe Brock Lesnar. Dacă aș putea. Hai că pot, dacă e. Bă, dar ce mi lăsa pasta de dinți? What? De ce mi lăsa pasta de dinți? O da pe Jeff Hardy cum face. Hai să fac și una de asta. Hop. Și asta așa. Nu cred că vine pe mine Jeff. Nu vine să cred că vine pe mine Jeff Ucigașul. Bine, nu vine. Și normal că știți cine e Jeff Ucigașul, nu? E acela din episodul lui Tommy Show și Motown Show. Și de-aia zic eu lui Jeff Hardy, Jeff Ucigașul, pentru că îi cheamă pe amândoi Jeff. Uite-l pe ăsta al meu ce face, pe Jeff, ce face nebun. Bă, vreau și eu să o bat pe cineva, se poate? Nu se poate, mă, ești nebun. Ok. Sau se poate, na. Și acum na și tu. Dai mă! Dai una să-i spare fățăul. Trebuie să închid videoclipul, îmi pare rău, băieți. Dar trebuie să închid videoclipul. Mamă, cum i-am dat! Pentru că e prea lung, nu? Nu-i așa? Da, e prea lung. Dar vreau și eu măcar să elimin pe cineva, că n-am eliminat pe nimeni. Dar ce fac de câtă viață are? Are cea mai mică viață, ok. Deci mai așteptați un pic, băieți, că acum o să îl dau eu, o să-l termin pe ăsta și după aia o să închid videoclipul. Nu știam că așa repede trece timpul, dar aparent, da. Dar nu vreau să mai filmez, dar asta e. Păi, cara, ce-ai? Am apăsat reverse la fix! La fixul fixului. Pe bune, Clash Royale. Pe bune. Bă, eu nu mai știu în cine dau. Ce-a fost mișcarea aia? Nu am uitat așa ceva în viață. Hop! Bă, Sincara, dacă vrei să fii tu așa un pic potolit, eu te-am potolit. Bă, chiar nu mă lăsa să dau și o simplă semnătură. Chiar așa. Așa, cum mă lăsați, perfect. Ok. Îi dăm un Ce se întâmplă? Chiar ratez așa numai Superman Punch-uri. Mamă, dar trebuie să închid videoclipul ăsta acum. Ok, îmi fac finish-ul direct. M-am gândit, nu mai dau nicio semnătură, nimic. De ce îl salvez pe ăla? What is going on? Ok, hai repede. Ia, ce finish-ul aia metalică? Chiar nu știu. Ia. Ia, stați. Nu, lasă. Jeff. Ia, s-au eliminat ăștia. Ok, s-au eliminat ăștia. Eu vreau să-l bat pe Jeff Hardy, mă lași, Matt Hardy? Să-l bat pe frățiorul tău? Mă lași? Ok, mulțumesc. What? Mă lași sau nu mă lași? Ok, stai. Ok, deci, am finisher, hai. Hai să-i facem finisher-ul lui Jeff. Hardy direct. Bun. Bun, și 1, 2, 3, gata. L-am eliminat cu finisher-ul direct. Cel mai tare finisher și... Da, oameni buni. Aici o să închei și episodul, că deja e prea lung. Nu știam că așa repede trece timpul, dar chiar așa repede trece timpul și da. Nu uitați să apăsați butonașul ăla de like dacă v-a plăcut acest episod. Eu zic că a fost destul de tare acest episod. Și da. Nu uitați să apăsați butonașul de like și acela de subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!